Anul 2020 a fost marcat de deciziile instanțelor în cazul mai multor dosare de rezonanță care au provocat discuții contradictorii în societate. Una dintre ele se referă la controversatul om de afaceri Vyacheslav Platon. În iunie, acesta a fost eliberat din închisoare după 4 ani de detenție. Hotărârea a fost luată în baza demersului procurorului general Alexander Stoianoglo. Atunci, Platon a fost așteptat la ieșirea din penitenciarul numărul 13 de zeci de jurnaliști, cărora le-a spus că administrația închisorii l-a anunțat despre eliberare. Никакой политики. Сегодня моя главная задача – это восстановление справедливости, это возврат нашему народу украденных у него денег. Я буду оставаться в стране, я буду помогать нашим людям. Hotărârea de eliberare a lui Platon a fost emisă de judecătoria Chișinău cu sediul la Ciocana în lipsa omului de afaceri. Urmează să fie decisă pornirea revizuirii și iarăși din nou de examinat cauza lui. Ce calitate are acum Vyacheslav Platon? Păi, cum să vă spun calitate? Încă și de condamnat, dar urmează să, v-am spus, să fie examinată revizuirea și după care să fie iarăși reluat procesul de la început. Ulterior, printr-un comunicat de presă, Procuratura Generală a anunțat că a inițiat rejudecarea unui dosar în care este vizat Platon în cadrul unui proces judiciar transparent cu respectarea tuturor drepturilor apărării. În aprilie 2017, Vyacheslav Platon a fost condamnat la 18 ani de pușcărie pentru escrocherie, spălarea de bani și corupere activă în cazul devalizării Băncii de Economii. Anterior, procurorul general Alexander Stoianoglo a anunțat că va cere revizuirea dosarului lui Vyacheslav Platon, deoarece consideră că acesta a fost condamnat ilegal. În scurt timp, în spațiul public au apărut 3 înregistrări video de la audierile lui Platon, iar vocea din fundal seamănă cu a lui Stoianoglo. Cei doi par să aibă o discuție amicală. Într-o altă secvență video trimisă presei, Platon le explică procurorilor cum, în opinia lui, a fost fraudat sistemul bancar. Din imagini se vede că discuțiile au loc într-o atmosferă degajată, iar Platon îi se adresează într-o manieră familiară procurorului general Alexander Stoianoglo. Deși unii procurori au pus la îndoială demonstrația lui Platon, acesta a continuat să insiste pe versiunea lui. Procuratura Generală a confirmat veridicitatea imaginelor și le-a calificat drept scurgeri de informații. În consecință, a fost inițiată o cauză penală pentru divulgarea datelor de anchetă și amestecul în înfăptuirea urmăririi penale. Ulterior, au apărut noi dezvăluiri despre frauda bancară în care ar fi implicat Vyacheslav Platon. Notarul public Olga Bondarciuc a declarat că este amenințată de Platon și obligată să dea mărturii false. Într-o înregistrare video postată pe Facebook, Bondarciuc a solicitat protecție din partea autorităților. Femeia susține că viața și familia ei sunt în pericol. Avocatul lui Vyacheslav Platon, Ion Crețu, a respins afirmațiile lui Bondarciuc. În aceeași perioadă, portalul Deschide.md a publicat un articol potrivit căreia Vyacheslav Platon ar căuta soluții să scape de pușcărie. Acesta ar fi încercat să mituiască judecătorii din Colegiul Penal al Curții Supreme de Justiție, care urmau să examineze dosarul privind implicarea lui în frauda bancară. Suma propusă fiecărui judecător ar ajunge la 400.000 de euro pentru un verdict favorabil. Sursa citată a mai scris că omul de legătură dintre Platon și judecătorii CSJ ar fi Liliana Catan, unul dintre cei 8 magistrați care vor examina dosarul. Ea a negat orice implicare în acest caz. Ce ține de legături, prostii și așa mai departe, sunt niște aberații a unei minți extrem de bolnave și nici nu am de gând să le comentez. Eu am 24 de ani de când activez în sistemul judecătoresc, dar eu aberații mai stupide și mai bolnave și mai paranoice la adresa mea nu am auzit niciodată. Verificați, vă rog, cine sunt eu ca judecător, pentru că cei care au îndrăznit să facă lucrul ăsta urmează să poarte răspundere până la urmă. Portalul Deschide.md a precizat că dacă Platon este achitat, statul ar fi obligat să îi întoarcă acțiunile pe care le deținea la 2 bănci confiscate de magistrați. Drept urmare, Platon ar putea primi cel puțin 800 de milioane de lei. Unul dintre avocații lui Platon, Ion Crețu, ne-a declarat atunci că aceste acuzații apar intenționat înaintea unor ședințe de judecată. Potrivit lui, informațiile au menirea să influențeze decizia judecătorilor CSJ. Toamna a fost marcată de un alt scandal legat de numele lui Vyacheslav Platon. De această dată este vorba despre presupusul atac raider asupra companiei de asigurări Moldasig, care ar fi fost organizat de controversatul om de afaceri.
Primele informații în acest sens au fost publicate de deputatul Partidului Acțiune și Solidaritate Dumitru Alaiba. Potrivit parlamentarului, după o decizie a instanței, acționarul care acum 4 ani a fost obligat de Comisia Națională a Pieței Financiare să-și vândă cota, acum ar controla 65% dintre acțiunile companiei de asigurări, estimate la 45 de milioane de lei. Potrivit Comisiei Naționale a Pieței Financiare, Vyacheslav Platon nu a figurat și nu figurează ca acționar în actuala componență Moldasig, prin urmare pretențiile acestuia sunt lipsite de temei juridic. Într-un interviu, omul de afaceri a declarat că Moldasig ar fi stoarsă de bani de mai mulți oameni. O parte ar fi ajuns la compania Avia Invest, care a concesionat aeroportul, iar acționarii Moldasig au decis să-și recupereze 40 de milioane de lei. La rândul său, Avia Invest a catalogat declarațiile omului de afaceri drept falsuri și o încercare de a obține ilegal resurse financiare care nu i aparțin de drept. Mai târziu, președintele Consiliului de Administrație al CNPF, Valeriu Chițan, a declarat că anularea de către instanțe a mai multor decizii ale Comisiei creează un precedent periculos. Declarația a fost făcută în cadrul ședinței Parlamentului, la care urma să fie creată o comisie de anchetă privind acțiunile omului de afaceri Vyacheslav Platon pe piața financiară nebancară, în special în cazul Moldasig. Însă, constituirea acesteia a eșuat pentru că deputații PDM, Pro-Moldova, PAS și ai platformei Demnitate și Adevăr au refuzat să-și delege reprezentanți. Pentru noi nu este clar că deciziile unui regulator a unui domeniu care au fost aprobate strict în conformitate cu legea specială, practic sunt cumva evitate sau desconsiderate, este o situație absolut descalificantă când un grup de cetățeni astăzi, cum se spune, au pus statul într-o situație dezonorantă. În 2 decembrie, controversatul om de afaceri Vyacheslav Platon a intrat abuziv în sediul Comisiei Naționale a Pieței Financiare pentru a participa la ședința în cazul Moldasig, deși nu a fost invitat. Imaginele în care acesta împreună cu alți bărbați pătrunde în instituție au fost publicate de portalul safenews.md. Deși accesul în sediul CNPF nu i-a fost permis, Platon a trecut peste bariera de la intrare și s-a luat la hărță cu agenții de pază care au încercat să-l oprească. Potrivit reprezentanților comisiei, Vyacheslav Platon nu a fost invitat să participe la ședință. Totuși, omul de afaceri a solicitat urgentarea avizelor CNPF cu privire la administratorii Moldasig, deși, potrivit legii, instituția are la dispoziție 30 de zile. Contactați de postul nostru de televiziune, reprezentanții serviciului de presă al instituției ne-au spus că au sesizat în 3 decembrie Procuratura Generală, Ministerul de Interne și Serviciul de Informații și Securitate despre acest caz. Procuratura Generală a confirmat recepționarea sesizării și a anunțat că aceasta urmează a fi examinată. La rândul său, Vyacheslav Platon a postat un mesaj în care face trimitere la prevederile articolului 67 din Codul Administrativ despre caracterul public al ședințelor. Platon a mai spus că cei de la Comisia Națională a Pieței Financiare se comportă a idoma unor boieri, jefuind bunurile încredințate. Ulterior, Serviciul de Informații și Securitate a cerut Consiliului Superior al Magistraturii să intervină de urgență în privirea unor judecători care ar fi influențați de către Vyacheslav Platon. SIS a trimis o scrisoare în adresa CSM în care a precizat că afaceristul șantajează și corupe unii magistrați, scrie jurnal.md. Am încercat să aflăm opinia ministrului Justiției Fadei Nagacevski, care este membru de oficiu al CSM, dar acesta nu a răspuns la telefon. În scrisoarea semnată de directorul Serviciului de Informații și Securitate, Alexander Iesaulenko, se menționează că Vyacheslav Platon ar fi intervenit în adoptarea sau neadoptarea unor decizii judecătorești în interesele companiilor sale, pentru că încearcă cu orice preț, inclusiv în afara cadrului legal, să-și recapete drepturile asupra activelor din Moldincombbank, Moldova Agroind Bank, Moldasig, Asito Direct și Allianz Insurance Group. În replică, Vyacheslav Platon a scris pe Facebook că a cerut Procuraturii Generale să pornească un dosar penal în baza acestor informații pe care le califică drept fantezii. Scandalurile în jurul lui Vyacheslav Platon au nimerit și în vizorul presei ruse, de la învinuit la pretins consultant al Procuraturii Generale și chiar neoficial șef al acestei instituții. Asta se spune despre controversatul om de afaceri într-un film documentar de 30 de minute realizat de agenția rusă de investigații The Facts. În reportaj sunt descrise presupusele legături dintre afacerist și procurorul general Alexander Stoianoglu, care a reacționat la comanda lui Platon.
Jurnaliștii ruși mai susțin că în mandatul lui Stoianoglu toate cele 42 de dosare penale ale lui Vyacheslav Platon și ale persoanelor din anturajul lui ar fi fost clasate. Investigația mai arată că Platon ar fi pregătit un nou atac Raider sub protecția procurorului general cu o miză de 300 de milioane de dolari. La solicitarea postului nostru de televiziune, serviciul de presă al Procuraturii Generale a calificat aceste acuzații drept minciuni. La rândul său, Vyacheslav Platon a declarat că toate informațiile sunt false și au scopul de a discredita Procuratura Generală. În 2020 a fost clasat și dosarul lui Grigore Karamalak alias Bulgarul. Portalul Deschide.md a publicat o decizie în acest sens a judecătoriei Chișinău, sediul Ciocana, emisă în 11 august. În consecință, procurorul Alexandru Karaman, în cadrul Procuraturii pentru combaterea crimelor organizate și cauze speciale, a dispus încetarea urmăririi penale a lui Karamalak pentru 16 capete de acuzare. Grigore Karamalak a fost învinuit de banditism, estorcare de bani, tentative de omor și mai multe episoade de șantaj, infracțiuni pe care le-ar fi comis în anii 90. Potrivit aceleiași surse, dosarul clasat de magistrații moldoveni este același pe care Comitetul de Anchetă al Federației Ruse l-a clasat în decembrie 2015, după un an și jumătate de la transferul documentelor la Moscova. Acum 10 ani, Grigore Karamalak a fugit în Rusia, unde i-a fost acordat statutul de refugiat. Totodată, Karamalak are calitatea de învinuit în 2 dosare penale și este în continuare anunțat în căutarea internațională. Precizările au fost făcute de Inspectoratul General al Poliției după ce în presă au apărut informații despre faptul că unul din dosarele răsunătoare ale lui Karamalak a fost clasat de către judecătoria Chișinău. Potrivit IGP, Grigore Karamalak este cercetat pentru șantaj și tentativă de omor, infracțiuni documentate de oamenii legii în perioada 2016-2017. În ambele dosare sunt emise mandate de arestare pentru 30 de zile, iar învinuitul a fost dat în căutarea internațională. Poliția a menționat că încetarea mandatului de arestare în urma deciziei judecătoriei Chișinău se referă doar la dosarul transmis anterior autorităților de drept din Rusia, cauză penală care nu are legătură cu cele 2 dosare în care figurează. În 2020 și fostul deputat Iurie Bolboceanu, acuzat acum 3 ani de trădare de patrie, a fost achitat. Decizia a fost luată de către magistrații judecătoriei Chișinău cu sediul la Buiucani, asta după ce procurorii au retras învinuirea în privința lui Bolboceanu, pe motiv că dosarul penal în care era vizat ar fi fost unul abuziv și intentat din motive politice. Fostul deputat Iurie Bolboceanu a fost reținut pentru trădare de patrie în martie 2017. Ulterior, el a fost condamnat la 14 ani de închisoare. Totuși, acesta a stat în detenție doar 2 ani după ce Curtea de Apel Chișinău l-a achitat și a cerut reexaminarea dosarului. La sfârșitul lunii octombrie 2020, dosarele în care figurează Ludmila Kozlovska, David Davitean, Ana Ursachi și Iurie Bolboceanu au fost declarate politice. Printr-un comunicat de presă, Procuratura Generală a precizat că 19 din 38 de dosare analizate au fost deschise pe criterii politice și că avocații persoanelor învinuite sau judecate au participat la reevaluarea dosarelor. Procesul de evaluare a celor 38 de dosare a fost inițiat la indicația procurorului general Alexandru Stoianoglu. Au fost analizate dosare care erau la etapa de urmărire penală pe rolul instanței, precum și cele în care a fost deja emisă sentință. Așadar, a fost clasat dosarul în care figurează președintele Fundației Open Dialogue, Ludmila Kozlovska, cetățeancă a Ucrainei. Aceasta era acuzată de spălare de bani, spionaj și finanțarea ilegală a partidelor politice. A fost clasat și dosarul în care figurează David Davitean, acuzat de tentativă de omor a bancherului rus German Gorbunțov. Totuși, Davitean rămâne după gratii, fiind condamnat la 16 ani de închisoare pentru tâlhărie. Procuratura Generală a mai revocat arestul preventiv și a decis clasarea dosarului de căutare a avocatului Ana Ursachi. Aceasta era învinuită într-un dosar de omor comis acum 19 ani. Împreună cu fostul ei soț, Ursachi ar fi ucis o femeie pentru a o deposeda de apartament. Procuratura Generală a mai renunțat la învinuirea adusă omului de afaceri Igor Borș și solicită achitarea lui. Anterior, oamenii legii au anunțat că fostul director al unei întreprinderi cu investiții străine, Igor Borș, ar fi creat firme secundare prin intermediul cărora legaliza banii și bunurile furate de la întreprinderea unde activa. Dosarul a fost pornit în baza unei autosesizări făcute de un polițist, precum și a altor învinuiri. Totodată, 2 susținători ai partidului Platforma Demnitate și Adevăr au fost achitați, iar deciziile nu au fost contestate de procurori. Este vorba despre Sergiu Cebotar și Valeriu Cucu. Primul a fost acuzat de escrocherie și că ar fi obligat 14 oameni să muncească forțat.
iar Valeriu Cucu a fost reținut după ce mascații au descins la un depozit cu marfă de contrabandă din Odessa. Procurorii au mai renunțat și la învinuirile aduse anterior domnicăi Manole și a lui Gheorghe Balan. În prezent, domnica Manole este președintele Curții Constituționale, iar Gheorghe Balan este judecător după ce a deținut și funcția de șef interimar al Inspectoratului General al Poliției.